Bună ziua! Azi vă prezint pompa de 12 litri electrică cu tomizor. Nu știu tomizor, nu știu cum se folosește. Simplu, foarte simplu se folosește. Foarte simplu, foarte ușor tomizorul. Introduceți tomizorul în mufa de încărcare. Are un buton. Aveți în tomizor, aveți un prânjitor care se unește la furtun. Aveți pompa, are accesori, are 3 duze, aveți brățările, încărcătorul, mânerul, aveți tija de la pompă. Închide frumos, apăsă butonul. Uitați-vă ce practic, ce fain mere. Uitați-vă așa. A trăpit la asta. Acum, uitați-vă, acum, dacă luați pompa în spate, mergeți cu ea, uitați-vă, ce frumos, ce rază mare are. Uitați-vă, ce rază mare. Împroași capa. Nu. Opriți pompa de la buton, asta e tot. Asta aveți pompa și tomizorul împreună.